Iată și un filmuleț cum montăm acest manșon la locul lui. Se vede și ce codare. Pentru a-l monta mai ușor și să vedeți și exact cât de bine tranșează, să scoatem headerul de aici. Scoatem bușonul, capacul de la bușon. Trecem manșonul prin el și apoi îl aranjăm astfel încât să închidă aceste spații în care intră nenorocirile astea, frunze și alte minuni sub grila șergătorilor și apoi sunt atrase în gura de admisie a aerotermei. Ok, punem capacul, punem headerul la loc, cam așa arată și așa stă. Se închide destul de bine spațiul. Pare să nu mai aibă până să mai intre mare lucru pe lângă el. Cam asta este. E foarte simplu și să sperăm că este și foarte eficient. Cam asta e.